Cine mă tai că tu? Mexicanul. Mexicano? Da. Cine asta? Vicele? Cred că da. Vici, tu ești? Da, da. Nu sunt eu. Ce faci, mă, domnul Vice? Am dormit la italianul și am rămas aici. Măi, am impresia că tu vii pe la Bebs pe aici. Bebs, nu știu dacă e în oraș. E. Era cu ăla am vorbit mai devreme cu... Cine mă ăsta, micu? Ce faci, domnul Bebe? Uite, am intrat și eu un pic pe aici, pe la băieți. Și a venit ăsta, micu, și voiam să-l întreb dacă a venit moș Nicolae la el. Am înțeles. A venit. Și ce ai primit? Dulciuri și am primit... Stai să mă duc să ți-l arăt. Bebe, știi ce-am primit eu? Dar cui e ăsta, micu? E iar dumneavoastră, domnul? Da, mă, zi. Haideți să vorbim ceva mai. Ce ai primit? Mănuși de box. Uite, Bebe, mi-a adus asta. Să dai cu el în gură. Ce ți-a adus, mă, un ursuleț? Da. E frumos, nu? Da. Să ai grijă de el. Hai că mă duc să-l pun la loc. De unde-l țin? Da. Bebe. Băi, niciun Bebe. Vă întreb eu și atunci îmi spuneți. Faci ceva astăzi? Și mi-a dat tati cadou. Mi-a dat tati cadou asta. Ce ți-a dat, mă, valiza asta? Da. Să-mi pun ce vreau, mi-a dat să pun ce vreau în ea. Da, ți-a dat o goală, am întors. Păi mi-a pus-o așa. Dar știi cine-i taică-s-o? E ăsta, fratele Alexei. Mexicanul? Da, mexicanul. Adică el e nepotul lui Alexia, că așa îmi spunea, adică nepotul tău. Da, așa se zice. Domnul Bebe, da. Bună seara. Tatăl meu e fratele Alexei, da. Și Vice, domnul Vice e unchiul tău, a? Ce? Păi nu știi că el babardește pe Alexia? Ouălă. Da, că leșină. Unciule! Să-i cer bani mașini din astea. Am înțeles. Ai auzit? Să-mi umpli servieta aia de bani. Hai. Salut, bă, Bebe, bă! Salut, Adriane, salut! Și ce facem, Bebe? Cum adică nenea Bebe pentru tine, mă? Nenea Bebe. Unchiu. Bre. Unchiu Bebe, așa, unchiu Bebe. Ce ai zis? Bă, ăsta. Pune-l în telefonul unchiu Bebe. Păi, dar nu știu ce număr are, că l-aș pune. Aha. Bine, bă, încoa. Stai, mă, stai. Mă joc și eu pe telefon pe aici. Păi, și tu ai telefon, mă? E la telefonul tău, dar nu vreau, stai că e Bebe aici. Cred că l-a primit din moș Nicolae. Mi-a luat tati telefon. Dar ce moș Nicolae e așa de... Ia ce telefon are. iPhone? iPhone X. Mișto. Băieți, ia ziceți, mă, băieți, ce ați primit de moș Nicolae? George, că am făcut treaba azi. Întreabă-l tu, stați așa puțin. Băieți, ia spuneți-mi toată lumea în comentarii ce ați primit de la moș Nicolae, repede, bum, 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 ce ați primit ce de la moș Nicolae? Îți place mașina care am luat. Îmi place, lasă acolo. Aude, ce frumoasă. Vedeți că pe canalul meu de vlog am postat un vlog în care am arătat ce am primit eu de moș Nicolae. Căutați Pericol Vlogs și uitați-vă și la video acela. Voi ce faceți, mă, pe aici? Stați toată ziua. De munci nu munciți. Bebe, de-aia n-am intrat niciodată câteodată în oraș. Uite, am muncit pentru asta. Tu mă minți? Motoretă mică. Că știi greu. Vice, tu mă minți? Nu, mă, nu, atâta i-am dat. 5.000 i-am dat. Cui? Eu am văzut vreo 50. Lui Bombalou de Andrei. Bombalou. Ai ok. Văzut 50? Ai văzut chiar, spală. Ce e la Bombalou? Bă, ăsta mic, ia vină cu mine. Am văzut, cred că, cu un 0 în plus. 5.000 i-am dat. Bă, a zis doar ăsta mic, tu ce te ții? Ia vină, mă, ăsta mic în coce, să te bag puțin în casă. Aoleu! Nu știu care e dintre ăștia doi, că nu știu care. Cred că e iepurul e. Băi, ia vină după mine. Vin. Ia uite ce e aici, vezi? Tu ai așa ceva acasă? Nu am casă, ți-am zis, a pierdut tati cheile. N-ai casă?
mi-a dus el de la, din mașină. Nu am. Și cum te cheamă pe tine? Pe mine, Mihăiță Dudu. Dudu? Dudu. Dudu sau Mihăiță, cum vrei tu să-mi spui. Ce frumos e bradul ăsta. Tu l-ai înfăcut? Tu l-ai împodobit? L-am împodobit Adriana, nu știu dacă o cunoști. Adriana, am auzit de ea. Ea l-am împodobit. Știu decât pe Alexia și pe Vanessa și am auzit și de Adriana. Și de Bebs ai auzit? Bebs nu e Vanessa? Ba da, mă, da. Fii atent, am pregătit aici gen că de Crăciun vreau să ne strângem toți aici, toți ăștia de pe aici, de prin oraș care ne cunoaștem noi, să facem Crăciunul aici împreună toți. Ar fi frumos, stai că mă sună cineva. Liniște, răspunde, te aștept afară. Alo, da. Ok. A greșit numărul, a spus. M-a sunat, cred că din greșeală. Așa, bebe. Nenea bebe. Să zic așa. Zici că îți place bradul meu? E frumos. Vreau și să-mi podobesc. Da. Cum să-mi podobesc dacă n-am căsut încă? Păi, poți să mai vii pe la mine, pe aici, când vrei. Eu stau pe aici. Mai vine tati pe aici. Tu ce faci? Eu am venit și eu, că am vrut să iau ceva din casă. Uite, vezi niște cadouri. Și am văzut pe voi aici. Că te m-am văzut să stau și aici cu voi. Stau și aici la bradul să frumos. Auzi, nene bebe. Mi-a spus tati, mexicanul, ceva de cucubeu. Ce ți-a spus? Că e ceva de-astea cu jucării. Nu știu, domne, cine știe ce ți-o fi zis? M-a fi mințit. Posibil. Cu muzicuța la braț aude. Tărân, tărân, tărân. Îți place, a? Da, îmi place. Păi fii atent, când vrei să mai vii pe aici, sau când vrei să vezi un brad, vii aici la mine, că te primesc băieți în casă. Cred că are și Bebs are cheile. Nu știu dacă are și Alexia. Alexia nu cred că are. Știu că are Bebs. Dar a zis că nu mă lasă. A zis că nu te lasă în casă? Da, da, dacă îi zic că mă lași tu, poate mă lasă. Te lasă, mă? Cum să nu te lase? Frumos aici. Eu aș sta toată ziua lângă brad aici. Frumos cu cântec. Hai să ieșim afară, să nu plece domnul Vice, că am o treabă cu el. Hai. Hai și e tare și casa. Frumos. Ce noapte, seara, noapte, seara. Domnul Beb. Ce vrei, mă? Eu am 7 ani. Auzi? Hei. Faci ceva acum, ai gen în prezent, nu faci nimic. Nu? Ok, glumesc, am 14 ani. Nu pe aia. Am înțeles. Dar poți să zici așa mai pocolit, că eu mă prind. Nu mai nu mai te da afară de pe server gen noi ăștia. Ca să înțelegi. Nu mai te dă din oraș când? Când stai prea mult și tai frunze la câini și na. Dar nu doar pe noi? Da, doar noi mari. Am înțeles. Mă fai mare și mai. A cui e mașina asta? Se pune și la noi ăștia mai bun băieți. E lui Bebs? Cred că e Bebs. Da, e Bebs. Bebs. Bebe, mă mai știi? Îți că vine și ai dat un mesaj. Da, sigur că te știu. Ia zi, mine? Băi, Bebs. Da? Ce faci, mă? Ia vino încoace. Ia vino în casă puțin. Ăla micu, ia vino și tu. Aolo, i-a luat pe amândoi, gata. Da? Bine. Gata, da, te aștept. A, tu ai cheie, nu? Păi, mi l-ai dat acum. Nu știu că te zic, stai așa. Stai și ăsta, micu. Stai cum duc să beau și eu puțin apă de la ghiuvi. Ha, înțeles. Păi, ieși, mă, tu afară de aici, mă. Așa. Hai, mă, că nu știam care... Ia, vină cu aici. Că vreau să-i zic ceva lui Bebs. Vină cu aici. Hai, că vin.
Unde? Babes! Aici suntem la Brad, babe! La Brăduț! Aici, jos, la Brăduț! Ia uite ce frumos e! Ia du-te, babes, tu stai în partea aia și tu ăsta micu stai aici, la mijloc, frumos! Aici, tu stai lângă Brad și tu în partea cealaltă, babes! Unde în partea aia? Cum stau eu așa, cum stau noi! Dar mai aproape de ăsta mic, așa! Mamă, ce luminosul e, bum! Aolo, ce frumos! Ce frumos! Foarte frumos! Și cu zăpadă în casă! Dacă era ăsta băiețelul nostru? N-avea acum, că tu nu vrei. Am înțeles. Măi, ăsta mic. Da. Vii să faci Crăciunul cu noi aici? Da, eu vin. Îți face, babe, sprăjituri. Păi vezi, dacă vine mexicanul, îți dai seama că vine și el cu cine să-l lase. Mă, da. Păi, tati nu prea are de așa cum ai tu casă, cu Brad și cu... Las, cu să aibă și el când muncește, dar tai că vine și el aici, poți să fii și tu. Dar maică-ta unde umblă? Despre asta... Adică nu prea am mamă. Las că îl întrebi pe tăică. L-a adus Barza pe el. Știi tu, m-a luat de acolo, de la... A. Și Alexia unde-i? Alexia nu e în oraș. Știi că nu... Ia stai să văd dacă e, o sun eu. Nu e. Aia când nu e în oraș, ea nu-mi dă bloc când tu ai cam vorbit și... Ia ușor, băbzi, ia ușor. Deci, când ea nu e în oraș, îmi dă bloc. Când nu înțeles, când e înțeles. În oraș, îmi dă... Cum ai zis ăsta mic, că te cheamă Dudu? Duduț? Dudu. Mihăiță sau Dudu, cum vrei să-mi spui. Dar să vezi că era să intru la pușcărie din cauza lui. De ce? Că au venit unii că nu știu ce, că e tatăl lui și nu știu ce, că l-am răpit și nu știu ce, și au venit aici poliția și m-a luat. Zicea un om că eu sunt copilul lui și că nu sunt al lui mexicanu și voiam să mă ia el. Și că l-am ciordit. Da, Doamne, ce oameni. Și după că m-am dus la poliție, că mă luase ăștia, cică că am omorât copilul. Și copilul era în curte aici. Băi, Dudule, vii mă de Crăciun aici la noi, la Brad? Da. Vin. Nu să nu vin. Vezi că te aștept. Și poți să mai treci pe aici, pe la mine, pe acasă, când vrei tu. Hai că Bebzi era plecat, hai să ieșim și noi. Tu poți să ieși? Am înțeles. Mai auzi, mă, ăsta mic. O fi de la mine, băieți? Cred că e de la mine. Presim că e de la mine treaba asta. Băieți, cred că cam acesta a fost episodul. Nu uitați să-mi lăsați acolo mesaj cu ce ați primit de Moș Nicolae. Vă mulțumesc tuturor, v-am pupat pe toți, să vă uitați pe canalul meu de vlogs, pentru că acolo o să vă arăt ce am primit eu de Moș Nicolae. V-am pupat pe toți, să aveți duminică frumoasă!